Bună seara și bun găsit tuturor! Eu sunt Diana Cebanu și astăzi dăm startul unei noi ediții a emisiunii Fapte Bune. Iar alături de mine, așa cum v-am obișnuit în fiecare marți de la ora 17, este părintele misionar Dan Damaschin. Bună seara, părinte! Bună seara, bine vă regăsim tuturor, Doamne ajută! A avut loc o nouă ediție a emisiunii Fapte Bune, în cadrul căreia invitatul permanent este părintele misionar Dan Damaschin, care a adus de această dată în casele ieșenilor spiritul Crăciunului. Au mai rămas, părinte, puține zile, 5 la număr până la nașterea Domnului, care de fapt ne aduce vestea venirii pe lume a Fiului lui Dumnezeu, făcut om pentru mântuirea noastră. Am avut timp să ținem post, să ne împărtășim, să ne spovedim, însă dacă nu am făcut-o până acum, mai avem aceste 5 zile. Întrebarea mea este, ne putem spăla noi păcatele oare în aceste 5 zile? Păi dacă tâlharul pe cruce, într-un timp atât de scurt, a reușit să cucerească raiul cu smerenie, și cu credință în Fiul lui Dumnezeu. Noi de ce oare n-am reușit? În fața lui Dumnezeu nu cred că va conta toată cantitatea ceea ce suntem sau ceea ce facem, ci calitatea a ceea ce se face. Ajunul Crăciunului înseamnă mult mai mult decât pregătirea bucatelor, curățenia în casă sau căutarea cadoului potrivit, după cum a povestit părintele. Crăciunul înseamnă familie, înseamnă daruri, înseamnă bucurie, înseamnă petrecerea timpului liber alături de cei dragi, dar toate acestea, dacă mă gândesc bine, fără a ține cont de esența sărbătorii, care este nașterea Fiului Dumnezeu, pentru ca noi toți să devenim copiii lui Dumnezeu, toate n-ar avea nicio finalitate. Mulți dintre credincioși sărbătoresc mai mult Revelionul decât Crăciunul și nu conștientizează importanța acestei sărbători. Revelionul, așa cum îl știm noi pe 1 ianuarie, cade în cultura slavă, ceea care ține Crăciunul pe stilul vechi, care e tocmai impost. Ceea ce ne aduce aminte de faptul că pentru a distruge efectiv Crăciunul s-a ridicat Revelionul ca o mare sărbătoare și a profanat tot ceea ce este sfânt și important legat de nașa lui Iisus Hristos. Dăm sau nu bani urătorilor? O mare discuție este în jurul acestui subiect, iar părintele consideră că... Este o mare problemă legat de această parte financiară, deși știe foarte bine că bucuria copilului de astăzi este în acel bănuțul care își va cumpăra probabil un lucru mai puțin sau mai mult folositor. Mai sunt zile numărate până la sărbătoarea nașterii Domnului, însă dintre cei 10.233 de copii pe care îi are în grijă Asociația Glasul Vieții, 2.470 nu au încă donatori. Faptele bune sunt cele care dau speranță în această perioadă și reprezintă o încununare a postului și a Crăciunului. Pentru a vedea emisiunea integral, accesați paginile de Facebook și YouTube a Iași TV Live. O ce veste minunată. Sper să nu greșesc după vreo 14 ore de mers pe teren, pe la copii, dar dacă greșesc, mă coitați dumneavoastră cu un mesaj sau cu un telefon, fără probleme. Da? O ce veste minunată în Betleem ni s-arată. Astăzi s-a născut cel fără de început, cum au spus proroșii.